Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. Tocmai ce am găsit un semn în grădina mea și m-am gândit că trebuie să vă prezint și dumneavoastră această situație. Despre ce este vorba? Astăzi vom discuta despre un dăunător, o insectă pe care o puteți găsi în grădinile dumneavoastră, care de fapt și de drept cu siguranță există în grădina dumneavoastră. Este vorba de o larvă care are un ciclu de viață de 2 ani, de 3 ani și care vă poate face extraordinar de mult rău în livezile voastre, mai ales atunci când aveți pomi tineri. Dar nu înseamnă că atacă doar pomii tineri, atacă și pomii bătrâni. De fapt, de drept, atacă o multitudine de pomi. În schimb, în livezile tinere, această larvă poate decima, adică poate distruge o livadă întreagă în câteva zile fără probleme. Despre ce este vorba? Ei bine, este vorba despre sfredelitorul ramurilor. Este o larvă, de fapt și de drept ea face parte din familia lepidoterelor. Sunt niște fluturi mari pe care îi putem vedea în lunile iulie-august, niște fluturi care au o anvergură mare a aripilor, decât că ei zboară mai mult în timpul nopții și tocmai de aceea noi nu îi prea întâlnim. Haideți să vă arăt semnele prin care puteți să vedeți dacă aveți această larvă în grădină, pentru că sunt foarte vizibile și sunt importante, dar mai ales haideți să vă prezint și cum puteți să o combateți, pentru că, așa cum v-am spus, aceasta vă face cu adevărat niște probleme enorm de mari. Și dacă vreodată în grădina dumneavoastră observați niște rumeguși ca acesta de aici, da? Vă uitați de unde provine acel rumeguș, fie că vine din coronament, fie că vine din tulpină și veți găsi o gaură, da? Exact cum este aceasta de aici. Ei, această larvă ce face? Vine și penetrează scoarța copacului și intră în tulpină, în partea lemnoasă. Și va crea o galerie pe toată suprafața acesteia, ducând la uscarea pomului. Așa că, dacă aveți așa ceva, urmăriți materialul până la final, pentru că veți avea nevoie de aceste informații. Iar dacă găsiți așa ceva, puteți ajunge foarte repede la o situație de acest gen, cum o vedeți dumneavoastră aici. Eu am depistat-o la timp, această larvă, această lepidoteră. Dacă nu o depistam la timp, acest pom murea, îl pierdeam. Iar dacă dumneavoastră ați ajuns totuși în acest stadiu în care aveți prezența acelui rumeguș în grădina dumneavoastră, în jurul unui pom, nu puteți să mai faceți decât un singur lucru. Iar acesta este reprezentat de o acțiune mecanică a dumneavoastră prin care pur și simplu să omorâți larva. Altă șansă nu aveți și astfel să salvați pomul. Cum puteți face asta? Este foarte simplu. Există un dispozitiv, de fapt de drept nu-l găsiți de cumpărat, mie mi l-a adus cineva la comandă. După cum vedeți aici am un cablu, da? Este la fel ca un șarpe din acela de canalizare. Da? Este un cablu foarte sensibil și pe acesta îl introduc pe acea gaură, pe acea galerie, după larva respectivă, răsucind și merg și omor larva în tulpina pomului, după cum vă voi prezenta și dumneavoastră imediat. După aceea, după ce o omorâm, mai trebuie să mai facem ceva. Deci, acesta este cel mai bun. Nu știu dacă merge, n-am încercat niciodată, poate cu vreun cablu din ăsta de frână de bicicletă ar putea să dea randament. Dar dacă nu aveți, nu vă faceți griji. Folosiți o sârmă subțire, dar care să fie cât de cât mai oțeloasă. Cea mai bună sârmă de acest gen pe care o găsiți în Copex-ul pentru instalațiile electrice. Mergeți și luați 2 metri de Copex, da? Este foarte ieftin, și în interiorul lui veți găsi o sârmă de acest gen, care este oțeloasă, care este rezistentă și nu se îndoaie atunci când mergem pe galerie. Iar cu această sârmă mergeți pe galeria respectivă și omorâți larva respectivă. Vreți să vedeți cum să faceți? Haideți să vă arăt cum procedați, ce trebuie după aceea să faceți tulpinii pomului ca să-l salvați, după care mai facem un scurt comentariu astfel încât să știm exact despre ce este vorba cu larva aceasta, pentru că v-am spus, mai ales la măr face prăpăd. La măr și la păr vă distruge cultura, dar nu vă vine să credeți. Este foarte important acest aspect. Și dacă totuși ați avut ghinionul să ajungă această larvă în grădină, nu știu cum a ajuns la mine, dar asta este, se poate întâmpla. Nu a fost atent, s-a întâmplat ceva și a ajuns. Luați ori sârma pe care v-am prezentat-o, ori dacă nu, acest șarpe pe care l-am eu, dar v-am spus, nu cred că îl găsiți de cumpărat. Este adus pe comandă de la cineva. Și mergeți pe galeria respectivă. Vedeți, aici este o gaură.
și mergeți pe galerie după larva respectivă. Și răsuciți, ia uitați cât de mult s-a dus, ia uitați. Și dacă se observă, gata, am ajuns la larva respectivă, pentru că galeria ei va fi una dreaptă, nu va face ramificații stânga-dreapta. Și astfel dumneavoastră puteți să o omorâți fără probleme cu această tehnică, da? Înghesuiți, forțați oarecum această sârmă sau acest șarpe în acea zonă și după aceea trageți. Ia uitați cât este de mare. Ia uitați cât s-a dus. Deci larva mea este undeva în această zonă. Cu siguranță am omorât-o, pentru că textura ei este una sensibilă, una moale și cu această tehnică o veți omorâ, da? Deci larva noastră a ajuns până undeva în această zonă. În cazul în care nu aveți acel șarpe, uitați, vă arăt și cum să probați cu sârma. De fapt și de drept e aceeași situație și același lucru. Da? Trebuie doar să găsiți intrarea în galerie și la fel împingeți cu sârma și omorâți larva în interiorul galeriei, așa cum v-am arătat eu mai devreme. Iar după ce sunteți siguri că ați omorât larva, mare atenție, nu faceți greșeala să puneți mastic, da? Sau insecticid în acea gaură, pentru că va afecta pomul. Cea mai bună soluție este să luați bandă izolatoare și să bandajați pomul, să creați un mediu steril în această zonă, exact cum fac și eu aici. Și problema este rezolvată. Dar ce puteți face pentru a nu ajunge la această situație? Ei bine, așa cum v-am spus, această lepidoteră este larva unor fluturi de talie mare care zboară undeva din jumătatea lunii iulie până undeva la jumătatea lunii august. Fac parte din familia lepidoterelor, niște fluturi, niște moli, iar famelele acestor lepidotere, în momentul în care zboară, vin și depun ouăle pe scoarța pomului. Aceste ouă durează acolo un ciclu, un an de zile. Iar după un an de zile, acestea eclozează și larvele respective încep să roadă în crestătura aceea în care s-a aflat până ajunge la tulpina pomului. Și după aceea ea începe să intre în partea lemnoasă și să sape acea galerie, acea conductă. La pomii tineri, conducta va fi galeria va fi una de dimensiuni mari și astfel pomul dumneavoastră se va usca din picioare. În mare parte sunt daune de 90-95% în livezile în care sunt afectate și atacate de aceste lepidotere. Iar ca dumneavoastră să nu ajungeți în această situație, în luna, chimic vorbind din punctul ăsta de vedere, la jumătatea lunii iulie, spre sfârșitul lunii iulie, cu un rapel în luna august, veți aplica pomului un insecticid cu spectru de acțiune asupra lepidoterelor, pe care îl găsiți la orice fitofarmacie. După aceea, în uscat, în luna februarie, puteți stropi pomii și este indicat, și sunt cam singurele stropiri pe care le recomand, să dați un ulei horticol. Acesta va sufoca acele ouă și le va distruge. Ei bine, există și o metodă bio pe care am dezvoltat-o și am testat-o vreo 5 ani de zile. Scuzați căței mei, dar vor să se joace cu mine și de aceea fac gălăgie. Am testat-o vreo 5 ani de zile și este tehnica cu naftalină. În momentul în care noi punem atât primăvara, cât și în perioada lunii iulie și august, acele recipiente cu naftalină, acei recipienți pe care îi punem un pom cu naftalină. Videoclipul găsiți pe canalul meu, de ce se pune naftalină în pom. O să las un link la finalul acestui material pe care îl puteți găsi și dumneavoastră să vedeți tehnica în sine. Și aceste lucruri vă pot scăpa de atacul lepidoterelor. Ele au un ciclu de viață de 2 ani, dar uneori se duce și până la 3 ani și se mulțesc odată la 2 ani. Așa că, din punctul meu de vedere, verificați, uitați-vă și dacă vedeți prezența acelui rumeguș, luați atitudine, pentru că este un dăunător foarte periculos, mai ales pentru specia mărului și specia părului. Iar dumneavoastră, pentru a putea să combateți această lepidoteră,
trebuie să fiți foarte atenți. Dar asta nu înseamnă că larva respectivă nu atacă decât mărul și păr. Atacă și prunul, atacă și teiul, atacă și plopul, atacă cam toate speciile de foioase în general. Sper că v-a fost de folos. Luați aminte la ceea ce v-am spus și până la următorul material, eu vă doresc toate cele bune. V-am pupat!